Sunt singurul din orașul meu care a văzut aurora boreală. Mă rog, singurul care ține minte. S-a întâmplat într-o noapte de octombrie. Locuiesc în Praga de când mă știu și singurele dăți în care am văzut luminile nordului au fost la o simplă căutare pe Google. Nu sunt pasionat. Desigur sunt superbe, dar nu m-aș duce până în țările nordice ca să admir un amalgam de lumini care străbat cerul. Cum spuneam, s-a întâmplat într-o noapte de octombrie. Lucram pe atunci ca paznic la un supermarket, iar în acea zi eram pe tura de noapte cu încă un coleg. Să-i spunem F, pentru că nu vreau să fac public numele său. Amândoi ne așteptam să fie încă o noapte plictisitoare, în care vom privi cum mai apare câte o persoană la o oră absurdă, să mai cumpere câte ceva. Programul nostru începea la ora 10 seara, dar am căzut de acord să ne vedem amândoi în fața supermarketului cu o oră înainte, pentru a putea bea o cafea înainte de program. De cum am ajuns în parcarea magazinului, colegul meu mi-a întins mâna, în care ținea recipientul de carton în care se afla cafeaua. Ne-am băut liniștiți cafeaua, în timp ce am mai discutat despre viețile noastre. Și ne-am mirat de cât de plin e magazinul, deși este aproape ora 10. În fine, ne-am băut cafeaua și ne pregăteam să intrăm înăuntru, dar ceva ne-a oprit din drum. O lumină albastru-verzuie ce străbătea cerul, parcă dansând deasupra noastră, ne-a făcut să ne oprim în loc și să ne ridicăm privirile spre cer. Nu ne venea să credem. Era chiar aurora boreală. Luminile nordului se aflau acum chiar deasupra Pragăi. Am zis doar wow, fiind amuțit de frumusețea ei. Era de 10 ori mai frumoasă decât ce văzusem pe internet. Am băgat imediat mâna în buzunar după telefon vrând să filmez. Voiam cu orice preț să surprind acest moment unic, dar ecranul telefonului meu nu se aprindea. Am încercat în mai multe rânduri să îl aprind, în timp ce mai ridicam privirea din când în când spre cer. În final m-am dat bătut și mi-am zis că probabil a murit bateria. Într-o ultimă încercare de a surprinde ceea ce se manifesta deasupra noastră, l-am rugat pe colegul meu să surprindă momentul cu telefonul său. Hei, F, crezi că ai putea să... Mi-am luat privirea de la cer și mi-am îndreptat-o spre colegul meu care era blocat cu privirea în sus. În acel moment mi-am dat seama că nu se mai auzea niciun sunet, nici din supermarket și nici din afară. Era o liniște asurzitoare care îți perfora timpanele și te obliga să îți asculți și gândurile. M-am retras încet de lângă colegul meu și m-am apropiat de intrarea în centrul comercial. Mi-a stat inima în loc atunci când am observat că toată lumea părea blocată parcă în timp. Unul din lucrătorii de la casele de marcat a rămas blocat în timp ce scana unul din produse. Mai în spate, la intrarea într-unul dintre raioane, o femeie a rămas înțepenită cu o mână ridicată după una din cutiile de cereale. Ce a fost și mai straniu e că toți au rămas blocați cu privirile ațintite spre ieșire. Aș fi zis că se holbau la mine, dar m-am mutat din ușă în timp ce aceștia și-au păstrat poziția capetelor îndreptate spre ieșire. M-am apropiat de unul din oamenii care stăteau la coadă și am încercat să-i dau ochelarii jos, curiozitatea lovindu-mă din plin. Erau de neclintit. Am încercat să trag cu putere de ei și s-a dovedit a fi o idee proastă. Am rămas cu ochelarii individului în mâini și cu o bucată considerabilă din pielea și carnea dintre ochii acestuia. I-am aruncat pe jos și speriat am luat-o la fugă spre ieșire. În timp ce alergam, am alunecat și mi-am tăiat antebrațul într-una din pungile mici pentru alimente. Da, exact cum ați auzit, o nenorocită de punga de alimente. Colțul acesteia mi-a tăiat antebrațul. Ajuns afară, m-am lovit de acea liniște insuportabilă. La scurt timp, luminile din supermarket
și de pe toată strada s-au stins, singura lumină venind de pe cerul care strălucea nebunește, din pricina aurorei boreale. Toată acea liniște a murit când din cer a început să se audă un zumzet care părea să vină de peste tot și părea că dansează odată cu mișcarea neuniformă a luminilor nordului. Am ieșit de pe strada supermarketului și m-am trezit în fața unei șosele plină de mașini blocate în timp. Oameni care s-au blocat în timpul virajelor, în mers. Am pășit încet printre ele și aveam impresia că visez. Toți acei oameni erau blocați împreună cu metalul care îi înconjurau. Un drum lung, plin de mașini și întunecat, luminat cât de cât de farurile mașinilor. Peste drum de șosea există un parc. Am ales să mă aventurez în el și s-a dovedit din nou a fi o decizie foarte proastă. Oamenii, împreună cu animalele lor de companie, erau blocați. Unul din căței s-a blocat în aer, în timp ce sărea pentru a prinde discul aruncat de stăpânul său, care acum era cu privirea către cer, la fel ca restul oamenilor. Din când în când, lumina aurorei cădea peste parc, dezvăluind păsări blocate în timpul zborului. Mi-am aprins o țigară privind în jur și sunetul brichetei a răsunat în tot parcul. După câteva fumuri, am scrumat și am observat cum scrumul a fost luat încet de vântul care părea să adie. M-am întrebat cum este posibil, din moment ce iarba din parc nu se mișca absolut deloc. Din aceeași curiozitate periculoasă, cu aceeași mână tăiată, am pipăit ușor firele de iarbă și am realizat că dacă aș fi pășit pe iarbă, acesta mi-ar fi străpuns talpa piciorului precum cuiele. O secundă de neatenție și orice din jurul meu ar fi putut să mă ucidă cu cea mai mare ușurință. Toți oamenii, animalele, obiectele și inclusiv natura s-au blocat în timp. Dintr-o dată s-a lăsat bezna peste tot parcul. Aurora dispăruse, iar iarba a început să se miște din nou în același sens cu adierea vântului. Luminile de pe stradă și din parc s-au aprins într-un pâlpâit sinistru, iar cățelul care era blocat în aer a atins solul. Odată cu el, totul prinzând iar viață. Sunetele au revenit, spărgând liniștea, iar telefonul a început să-mi sune haotic. L-am scos șocat din buzunar, realizând că nu bateria a fost cea care l-a ținut închis. Un bărbat s-a izbit de mine, în timp ce părea să își continue sesiunea de alergat, ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Am citit pe telefonul meu numele celui care mă suna. Era colegul meu. I-am răspuns, iar acesta m-a întrebat unde am plecat. Aparent, un om care se afla la coadă a avut un accident. Ochelarii săi s-au desprins de pe nas cu tot cu piele și o bucată din carne. Am ajuns în final la supermarket și nimeni, absolut nimeni, nu părea să se comporte de parcă. În urmă cu câteva minute au rămas blocați. L-am întrebat pe F dacă a văzut și el aurora boreala, dar acesta mi-a răspuns că doar pe internet și la televizor și că nu își aduce aminte să fi văzut așa ceva în Praga. Timpul a stat pe loc pe tot parcursul apariției aurorei și la fel și ființele vii, obiectele și natura, dar nu și eu și nu pot înțelege de ce. Am căutat pe Deep Web cazuri asemănătoare și am citit relatări de la mai multe persoane anonime care s-au confruntat cu așa ceva. New York, Paris, Londra, Berlin, Malaga, oameni din Coreea de Sud, Iran și Mexic, România și chiar și din Tibet care au văzut aurora boreală. Toți au trecut prin aceleași lucruri asemănătoare și toți spun același lucru. Ceilalți nu își amintesc nimic